Solicităm eliminarea punctelor vamale dintre România și Republica Moldova, întrucât acestea nu mai reflectă realitatea relațiilor culturale, istorice și economice dintre cele două state. Cetățenii ambelor țări împărtășesc o limbă comună, o istorie comună și legături familiale strânse, iar barierele vamale reprezintă un obstacol artificial în calea unității și dezvoltării comune. Ne exprimăm sprijinul pentru o integrare mai profundă între cele două state, prin înlăturarea taxelor și controalelor vamale, facilitând astfel libera circulație a persoanelor, mărfurilor și serviciilor. Considerăm că o astfel de măsură va stimula economia ambelor țări, va încuraja investițiile și va consolida sentimentul de apartenență comună. Facem apel către autoritățile din România și Republica Moldova să ia în considerare această propunere și să inițieze demersurile diplomatice și legislative necesare pentru implementarea acestei măsuri. Da, aici e cu spațiile astea Schengen, că uite cum s-au potrivit, că s-au potrivit cam într-un fel în care nu știu dacă s-ar putea neapărat, însă ar fi cazul, da. Cumva ar trebui găsit o modalitate din asta în care să facem populația să se simtă cât mai inclusă de ambele maluri.